tuturor! Astăzi filmăm acest vlog, primul vlog de pe acest canal. Și m-am verificat acest joc numit M2. Nu știu cum este, că e prima dată când îl joc. Ok, în primul rând ar trebui să dăm muzica mai încet. Să știu să joc. Dă muzica mai încet, bă, frate. Așa. Pe aici. Și așa. Hai să dăm start. Scuzați. Ok. Aș să ne bagi în meci. Da. Dar nu merită. Fac. Ok, revenim cu al doilea joc. Cu al doilea joc, asta este un fel de GTA 5. Să vedem cum este. Ok, stai că revenim până cum se face jocul. Ok, și am revenit cu jocul. Se aude cantare. Merge cam prea rapid jocul. Se vede lăguit pentru că și filmezi. Dar joc tot un motor. Hai să mergem așa din capăt. Hai să încercăm să dăm elicopterul ăla. Dacă nu se merge la aeroport, să filmăm de acolo. Da, să filmăm.
jos. Hai că revin după ce dau jocul să mai încep. Ok, bă, fraților, n-am putut să dau jocul la mai încep pentru că nu știu ce probleme avea, dar o să ne jucăm Roblox. O să încercăm să termin în acest episod. Până în următorul episod ce să termin acest hobby. O să postăm și reacții dacă văd că vă place reacțiile. Și nu știu cum să se numească comunitatea noastră. O să se numească Urșii. Salutare, băi urcilor. Ok, hai să ne facem Roblox. Astea sunt jocurile, le-am jucat recent. Nu, sau hai un Tycoon, Dacă nu știați, m-am mai făcut Tycoon acesta. Dacă tot așa e cum l-am făcut și tura trecută, o să caut altul. Era. Eu am un YouTuber preferat, PewDiePie, din străinătate. Îmi place PewDiePie, Dream. Mai mulți de ăștia, mai că pârța. Hai pe ăsta. Dacă e fată, ce fac aici? Da? Să mă bani ăștia? Trebuie să duci să piși am? Aici am ăla cu tine. E fată, bă! Hai de fapt, aici am ăla. Da, ăsta e gata aproape. Deci o să căutăm altul, altă iconă. Sau hai acesta. Acest hobby. Dați să-mi iau și eu o gumă să pap. Dacă vă întrebați ce gumă, Huba Buba. Da, așa că-i. Hai mă. Ok. Ai luat să-i te trecută. Am și mărit. Ce mai încet. Ok. Pa. Uite să vă despre mult am gândit. Hai. Ok, acum pot vorbi că mâncă gumă. Eu că nu sunt câte gumă, le-am mâncută. Că n-am luat de mâncă. La nivelul 8 eram. Ce-mi place muzica asta, că sunt Aș putea să opresc. Ok, facem nivelul ăsta. Și ne chem aici,
și cam asta a fost cu acest episod. Noi ne vedem